Că aia trebuie să începem să vorbim înainte un pic. Și după aia, da. Da. După aia să intrăm pe... Yo, ce dracu faceți, bă, vagabonților? Bine ați venit la episodul numărul 15 din Doi Castraveți Murați. Iată-ne un episod în care ne-am gândit să ieșim cu clasa în parc. Ne-a scos domnul dirigent. Da. Și domnul dirigent a zis că nu vine cu noi. Da. În caz că nu este legal să faci așa ceva în parc, este totul generat AI. Este efectiv. Da, noi suntem acum în studio. Da. Totul e green screen. Da. De față, inclusiv doamna aia care tocmai a trecut prin cadru. Da, că ne-am gândit să facem ce facem, o punem cu copil sau fără copil? Cu căruciorul. Cu cărucior. Da, nu scoatem copilul, că nu... Da. Ar fi ciudat, un cărucior gol. Da. Da. Și vreau să spun că mi se pare fantastic. Este excelent. Eu mi-aș fi dorit, unde suntem? Suntem în parcul Chiselef. Da. Și e un pic mai încolo de noi. E un loc unde e apă, un lac așa cu fântână, fântâni arteziene, dragă. Arteziene. Și e atât de plăcut să mor, deci e mai mare dragul. Eu n-am avut niciodată chestia asta de... Poți să treci pe unde vrei, nu e problemă. N-am avut niciodată chestia asta de doar să nu iei telefonul atâta. Știi că fetele au tot, hai să mergem să ne plimbăm în parc. Întotdeauna mi s-a părut, sincer să fiu, de ce să te mint, mi s-a părut stupid. Să ne plimbăm în parc? Da, la vârsta aia. Acum mi se pare cumva are ceva. Da, știu ce zici. Înainte, dacă ieșeam în parc, ieșeam să bem sau mai știu ce. Da, are, că asta e, poate că ideea de a te plimba prin parc, cumva asta mi se pare lame. Să te plimbi, să găsești un scop pentru care mergi în parc. Uite, cum e vii tragi un podcast. Sau că am avut la un moment dat și mi s-a părut un date excelent ăla. L-am și futut în urma acelui date. Bun. Am ieșit în lejer, nu vă faceți probleme, treceți ca și cum n-am fi. Am ieșit în parc la un date cu un picnic cu mâncare de la Mac. Mamă, ce combinație! Bă, da! Frumos! Și v-ați pus așa pe iarbă frumos? Da, ne-am așezat frumos pe iarbă, am mâncat, am mai stat, nu știu ce, n-am putut în ziua aia. Nu, și nu acolo, direct. Nu acolo, că era în timpul zilei. Dar sunt ferm convins că a pus un număr. Da. Pus. Nice. Știi, mi-a tras un pic prezervativul. Da. Asta aș numi o mișcare just de tip. Practic, am scuipat pe ea. Să rămână, puteți să treceți, nu vă faceți probleme. Ar trebui să punem un semn cu puteți, mamă, vine armata de copii, ești nebun. Ne iau telefonul. Pregătește-te. Repede, să zicem tot ce mai avem cu pulă, repede. Asta e cumva, fiind în aer liber, e un pic greu să manageriezi ce zici și când zici. Da. E foarte... Zi acum. Da. Dar o să fie dinamic. Măcar, da. Despre ce să vorbim acum? Despre Minecraft sau ce? Bă, nu, că nu vreau să se oprească. Nu, da. Aș vrea să... E despre știrile de la ora 5 care să-i deranjeze, să nu... Acum, și uite, fii atent, că asta e o problemă. Asta o să fie un moment în care va trebui să blurezi, că nu e ok să pui... Da, probabil că n-ai voie, da. Nu. Da. Deci, ca să înțelegeți, să știți... Nu, nici măcar jumate n-au trecut încă. Dacă vă întrebați. O să știi, o să trebuiască de undeva să pun melodia de la Benny Hill. Da. Așa, acum repede, mai avem o secundă. Gata. Ăla e.
funny. Mi se pare atât de amuzant să-i vezi cum să împing, doi să împing, unii să uită la noi cu ce fac nebuni ăștia în parc cu o cameră. Așa. Și încă mai sunt. Mai sunt, dar aia sunt un pic mai mari, cred. Sunt mai golani un pic. Mai periculoși. Da, e clar că, ia uite, vin cu topoare, cu cuțite, să vede pe ei. Unul s-a dus direct pe iarbă, nu are nicio treabă. Da, să pișe. Pe el. Da. Așa. Cum a fost săptămâna ta? Bă, e o săptămână interesant, ciudată, nici nu știu să zic. Din momentul în care l-am tras pe ultimul, trag un pic de mine. Puteți. Nu vă faceți probleme, treceți, nu e ok. Am o stare așa ciudată și tot încerc să pun degetul pe care-i faza, ce se întâmplă. Că mă simt eu obosit și astăzi când eram fix acum înainte să vin încoace, tot stăteam așa și mă gândeam, în ultima perioadă am tot stat pe Insta foarte mult. Pe Insta, adică când termin de stat pe Insta, intru pe TikTok. Dar la modul ăla de hai că nu mai gata, hai ies și intru pe TikTok. Da. Care este la fel, dacă nu mai rău. Vine din oboseală, din locul din care vorbeam și săptămâna trecută, din oboseala aia, doar că e procrastinare din aia de încerc de mă obosește și mai tare. Da, știu ce zici. Mă face să mă simt și mai nasol. Și cred că astăzi mi-am propus este să încerc pe cât posibil să-mi micșorez numărul de ore pe care îl petrec. M-am uitat, de exemplu, săptămâna trecută mi-a venit 8 ore medie de stat pe telefon. E mult, mâncați-și, e foarte mult. Este incredibil de mult. Da, nu știu, poate să găsești decât să stai pe dat. Tot trebuie să procrastinezi la un moment dat, bănuiesc. Dar poate cu altceva. Adică mi-aduc aminte, de exemplu, când eram mic și trebuia să fac teme sau chestii și procrastinam, îmi făceam tot felul de joculețe și îmi imaginam lucruri și chestii cu ce aveam pe acolo pe birou, mă jucam cu orice altceva, știi? Și bănuiesc că era un pic mai sănătos să-ți folosești imaginația, că e bine să te și plictisești, știi, din când în când. Da. Că te forțează să faci altceva. Știi că zicea asta Seinfeld la un moment dat, vis-a-vis de scris stand-up, că you just need to sit in it. În aia, tocmai în ideea în care trebuie să stai până ajungi să te plictisești și de plictiseală să găsești o rezolvare la ce ai tu de făcut acolo. Știi, nu mai suport să stau. Dar ăsta e motivul pentru care trebuie să-ți scoți factorii externi care ar putea să-ți distragă atenția. Că dacă tu ai intrat un pic, mai intru un pic, mai fac un căcat, mai nu știu ce, îți tai din momentul ăla îți dai reset în continuu, Da, uite, eu nu stau pe Insta și nici pe TikTok. Pornhub rup, îl distrug. E direct acolo cu steluță, bookmark. Pe Insta cred că intru de 3 ori pe săptămână, cam așa, și stau câte 5 minute. Ok. Cam așa. Tu tempul la mea. Că ești tu sănătos. Nu, că compensez cu Reddit. Asta e, stau pe Reddit. Atunci, iartă-mă, retrag pula. Da, retrageți pula, da. E prea târziu. A intrat acum, nu mai e. Ce să mai retragi? Care nu e, adică înainte aveam tot felul de subreddit-uri de astea, doar fun. Și acum am băgat și pe global news și pe politică și pe chestii de astea care mă enervează, știi? Adică nu găsesc ceva, nu vezi ceva legat de politică și zici, ia uite mă, băi, ești nebun? Ia uite, ceva bun. Aș vrea să fac o glumă despre politică. Insert politic joke here, but I don't know politics. Da, exact. Și mă rog, majoritatea despre... Sunt global, nu de la noi, adică sunt și de la noi, dar mai mult. Bă,
care, uite, apropo, am văzut astăzi, nu știu cât de recentă e, apropo de politică, că ăsta e genul de politică despre care mi-aș dori să citesc sau să vorbesc. S-a întâlnit Trump cu primul ministru, aș vrea să zic, cu cineva important din Japonia. Așa, parcă am văzut ceva, dar și s-a referit la el că n-a știut, la fel ca mine, n-a știut să-i zică numele sau ceva de genul, să-i zică funcția și i-a zis Mr. Japan. Mr. Japan, da. Bă, parcă să mor eu, cum sunt comenturile pe Reddit când vine vorba de Trump și de astea, parcă suntem într-un univers paralel de timeline-ul ăsta pe care am luat-o este foarte absurd. Mr. Japan, asta nu e, n-ai cum să faci gluma asta, nu știu. Bă, este fantastic, man, este extraordinar, este atât de rasist că nu mai, adică este... îl ierți, e atât de rasist. Și a mai fost când a fost în Liberia, mi se pare, să se vadă cu președintele de acolo și la un moment dat i-a zis, acolo limba oficială e engleza. Și la un moment dat i-a zis președintelui din Liberia, dar vorbești foarte bine engleză. Adică nu zic să știi că în Liberia se vorbește engleză, dar documentează-te un pic înainte, pula mea. De la cine am văzut eu asta, era o tipă, Michelle, nu Rodriguez, aia din Fast and Furious, Michelle îmi scapă acum, Michelle nu mai știu cum. Gonzales. Mult mai bine. Nu, dacă nu e Rodriguez, da. Mrs. Mexico. Da, da, Mrs. Mexico, da. Mrs. South America. Da. Că asta era, e o comediantă, e o stand-up-ăriță din state, o să încerc să o caut, să-i dau numele, să-i dau cumva credit pentru gluma asta. Că ea zicea că sună ca și cum s-a întâlnit cu câștigătorul unui concurs de Mister din Japonia. Mr. Japan. Da. Și mi s-a părut atât de bună gluma. Da, da. Michelle, cum o cheamă, mă? În fine, o să o caut și o să o pun în descriere, că mi se pare mult prea bună gluma ca să nu-i dau credit pentru ea. Fantastic, Mr. Japan. Da. Doamne. Și el acum a reacționat? Nu știu, că n-am văzut-o, eu am văzut doar gluma ei, dar îți dai seama ce-o fi fost în sufletul ăla? Da, da. Probabil că a ținut-o în el, n-a reacționat cine știe ce, că așa sunt ei. Sunt japonezii. Sunt foarte bine crescuți. Dar mi-ar fi plăcut pe de altă parte să fie, da, mai du-te și pula mea. Dar ești nesimțit. Da. Bă, da, eu ți-am zis ție, domnul... Orange Head sau ce pula mea. Efectiv, este Mr. Potato Head, da. Mr. Orange Potato Head. Da. You dumbass! Da, știi, Mr. Dumbass! Mr. Racist! Mr. You shouldn't have been elected president! How the fuck did they vote you? Da. Mr. Epstein Friends. Da. Epstein's friend, așa. Mr. Am promis că anchetez să văd cine e pe lista aia lui Epstein și acum am înghițit-o. Da, there is no list. Nu mai e listă dintr-o dată. Da. Mister, am atacat, de fapt nu, am prostit o șleachtă de oameni să atace Capitoliu și după care că asta e, eu m-am ascuns. Doamne, cât de prost e, dar e prost intenționat, mă, că nu e foarte prost. În anumite instanțe îl bănuiesc de... Bă, asta, da, asta cu Mr. Japan, asta nu e intenționat, nu poți să faci, nu cred că a făcut-o intenționat. Nu. Adică, pur și simplu n-a știut și asta a fost soluția lui. Cea mai bună soluția lui. Când puteai să zici că Mr. President sau orice altceva. Dar doar Mister, dacă îi zice. Dacă se oprea era un pic ciudat, dar era... Da. Nu e, a vrut să-i facă și un compliment. Da. Că de fapt asta e, că în mintea lui a fost, e domnul Japonia. Domnul Japonia, da. Care, că dacă... E pare că efectiv s-a întâlnit cu ăla din Las Fierbinți. Domnul Japonia! Aoleu!
Da, oribil. Am făcut și politică. Că tot ziceați voi în comentarii, dar nu vorbiți și voi despre Trump și de-astea? Mai vorbiți și voi, mai lăsați prostiile. Vorbiți și lucruri serioase. Da. Na, Cât de serios poți să fii? v-am dat și lucruri să mai... Ce mai vreți de la noi, mă? Bă, Da. ce mai vreți, mă, de la noi? Orice. Ne caută poliția, uite. Da. Era salvare, dar oricum. Sunt undercover. Da. Tot timpul când vine poliția, noi japa, am fugit. Acum e salvarea, dar vezi că nu ne-au văzut. Proștii. Ce proști sunt. Dacă Da. ne prindeți vreodată și ne-ați văzut podcastul ăsta și sunteți polițiști, nu de voi, Nu, ăia care sunt. care Să sunt. știu ei, nu voi. Da, voi nu, voi Da. niciodată. Plus că socrul meu a fost polițist, așa că, Aoleu, da. da, A da. fost, a ieșit la pensie, e ok. Păi nu mai că asta e, după ce... Nu, mă, nu intru. Nu. În caz că se uite soacră mea să Da, nu, știi ce? Bă, nu, hai să, de fapt... Așa, în altă ordine de idei. De greu câteodată să mă zi, schimbă. Ok, Puteți să ok. treceți din problemă. Nu, ne-a căzut. Am crezut că văd. Nu știu dacă ai auzit, a murit Ozzy. Am auzit, bă. Da. Am auzit. S-a mai dus un junkist. O legendă, un junkist, dar o legendă. Da. S-a mai Care dus. nu știu cum a ajuns la 76 de ani cu atâtea droguri în el, cât a băgat. A avut norocul, a avut nevoie de mult transplant de sânge. Dacă tot Și- mi s-a dus creierul, bă, this is my Freudian slip, let Da. me complete. Da, și a avut norocul cu nevastă sa, aia l-a salvat. Da. A zis de multe ori. Da. Dacă nu era Carol, am impresia. Da. Karen. Carol sau Karen? Cred că Karen. Karen. Dar Da. not that type of Karen, the good type of the Karen. good type, da. Și a fost și drăguț că a avut ultimul concert de farewell cu Black Sabbath, gen o săptămână, două înainte să moară. Păi cred că asta... Și a zis, înainte de concert, a zis că I can drop dead now, a happy man. Ceva de genul ăsta, Aia. știi? Ceea ce e foarte drăguț că a terminat-o așa. Am văzut o bucată din concert, nici nu mai putea să miște. Avea un tron de ăsta mare făcut cu negru, cu nu știu ce. Mușca altcineva pe capete de... Da, de porumbei, da. Nu, de liliac. De liliac, nu de porumbel? Liliac a mușcat. Da. Ok. Wishful Cine thinking știe pe pe porumbei. ce, da, da. Ești tu supărat pe porumbei. Da. Ia uite, văd un corb, cioară, ce e aia? Cred că o ceară, da. Și... Treci. Da. Treci repede că nu mă abțin. Așa, și el era foarte bun prieten cu, adică eu am fost foarte mare fan și mă rog, sunt în continuare, Black Sabbath și Ozzy în general. Și el a fost foarte bun prieten cu Rick Wakeman. Rick Wakeman era clăpar. Ce? El a cântat la Yes, trupă de prog din anii 70. Și eu sunt la bar. Așa, trecem și peste asta. Și acest Rick Wakeman foarte virtuos, foarte talentat, foarte mișto. Ăștia doi s-au împrietenit, că aveau în comun, pe lângă muzică, aveau și alcoolul. Și ăsta, Rick Wakeman, avea un contract cu casa lui de discuri, n-avea voie să registreze, să cânte la altcineva decât la Yes într-o anumită perioadă. Și s-a văzut la o băută cu Ozzy și a zis: Ozzy, nu vrei să vii să cânti și la mine pe album, că am scos acum un album și am nevoie de niște clap. Și ăsta a zis: nu, că n-am voie. Păi da, nu te trecem pe... Da. Nu, și a susțin. zis bine. Și 30 de ani mai târziu a spus Wakeman că Nu-mi am dați... cântat acolo. Da, știi cum a zis? A zis: nu-mi dați și mie niște bani? Da. Chestia e că dacă îi știi stilul, cunoști și asculți, îl recunoști imediat că el e acolo. Dar ce vreau să zic, că ăsta Wakeman avea, fix de ce am vorbit înainte, nu avea senzații de greață de la alcool. Și bea cisterne, efectiv. La un moment dat a fost la doctor și a zis ăla că nu mai ai voie să bei. Și el a zis până când. Și doctorul a zis nu mai, că dacă mai bei, mori. That's being Aia a e. rockstar, dude. Da. That's being a fucking rockstar. Da, dar doar că unii cad de la balcon și mor, de exemplu, se mai întâmplă și asta. Da. Toboșarul de la Led Zeppelin, de exemplu. Nici el nu simțea? Nu știu dacă a apucat să spună, că a murit la, cred că 27 de ani, în clubul ăla, mi se pare. Ok. Da. Și atunci s-a terminat Led Zeppelin când a murit ăsta. Da. Bei și n-ai nimic.
Probabil te resimți a doua zi. Ți-ai dori? Că o parte din Din ce ne oprește. da, Bine, da, din mare parte din ce ne oprește. că ți se face rău, lăsând deoparte chestiile evidente, că dacă nu ți se face rău, ca și ziceai și tu chestia asta. Dar în timp ce bei, dacă nu simți că te îmbeți, e ce rost mai are? Că Nu că nu simți, că simți că te îmbeți, aia e că de bătat să îmbată. Aha. Nu avea senzația de greață și de rău. Ok. Că se ducea Dar și în asta alte e, lumi. așa, de aici e. Și aici e cum o problemă că una din poveștile de-a doua zi e am băut, am borât, Da. vai morții mei, Da, m-a ținut de cap. da. Dacă pare că I had a point with this. Da, cred Că că aveai, cred că vrei să te spui că o să faci prostii mult mai mari, nu? Ceva de genul ăsta? Nu asta voiam, dar știi ce? I'll take it. O să accept că crezi că mintea și eu, de fapt, sunt mult mai adip decât. Bă, o idee aveai tu acolo. Da, bine, oricum a doua zi te trezești și zici, îți mai aduci aminte din când în când și zici, aoleu, am făcut și chestia aia. Mi-am arătat curul acolo. Asta e specific la mine, nu știu la alții. Am făcut și eu, mi-am scos Curul? pula. Bun. Acolo n-am ajuns, dar mai arătam curul. A fost o perioadă în care mai arătam curul, for some reason. Nu știu, n-aveam încă hemoroizi probabil și era ok probabil. Da, asta e, că acum e mai fan. Că atunci le arătai un cur ok. Da, da. Dacă- Nici n-aveam cine știe ce păr, era... Asta, acum e see the 40-year-old Da, ass. da. E trecut până Da. niște probleme. Ia uite, i-a mai ieșit un hemoroid. Da. S-a transformat în pădure, e pădurea ecuatorială pe el. Am mai avut noi discuții acum mai muțica pe cur. Da. Tărzănei. Da, tărzănei, bine, Da. ăia ar trebui să te speli, da? Da, aia e altceva. Aia e o baie, Aia e problemă. aia nu e de la bătrânețe. Da. Păi ai fi avut și când erai tânăr, dar nu era păr. Da. Da, așa e. Păi și cum e? Că Dacă fără nu, păr cum e ai? păi, ei fi avut, ai fi dar avut, da. Hai că ai păr de foarte devreme. Dacă e să duc pe așa, pe coaie, ca cangurii, pui de canguri, știi, urcă ușor și părul de la șnițel. să vezi căcatul cum se urcă pe tine. Da. Da. Așa că în această ordine de idei, recomandarea mea de astăzi este Black Sabbath. În special, ca să micșorez aria de căutare, ascultați albumul Sabbath, Bloody Sabbath. Cel mai bun în opinia mea umilă. Ok, îmi place, așa e, pe un pic de in memoriam. Mhm. Dacă aveam un liliac, mușcam. Nu știu. E o vorba asta? Nu, așa a făcut. Un liliac, mă gândeam la floare. Da. Păi sunt, mi se pare că sunt pe aici. Dar apar Eu zic să ne oprim Seara. și să începem să căutăm căutăm. un Da. liliac, da. Și așa, parcă mi-e dor așa de o pandemie. Nu? Să mai- Săptămâna ta cum a fost? O săptămână bună, în special ultima parte. Mi-am făcut niște analize ieri și mi-au ieșit foarte bine și m-a bucurat chestia asta. Și în rest, da, nimic special. Okay. Copilul crește, eu lucrez. Apropo de copil, am fost ieri pe la sora mea și a fost ziua lui, al lui nepotul meu, relativ de curând. Și a luat sora mea un Magic Kit, cumva. Ok, câți ani are? 7 a făcut 8, Oho. cred. Cred că a făcut 7 de fapt, abia așa, în fin, nu știu. Zi și tu, a făcut și pune mâna și după aia pui în post. A făcut, Vârsta potrivită. a făcut între 7 și 8 ani. Așa. așa.
Magic Kid, da? Da. Nice. Acum nu mi-a rămas mintea că nu știu câți ani are, dar în fine. Trebuia să zici și tu, Catram, cu încredere, orice ar fi. Da, A făcut 14 ani. Și l-am rugat să-mi arate și mie o magie pe care am învățat-o de acolo. Pe lângă faptul că instant i-a zis sora mea, ți-am luat ăla, că el a cerut, el a zis că îl vreau, Iamil. Și că ți l-am luat degeaba, nu te-ai deloc, ai intrat, te-ai uitat atunci un pic și după aia a rămas acolo, strânge praf. Acum ce magie face e unde-i Magic Kid. Și zice, bine, hai că-ți arăt, știu, începe și caută în cutia cu magie, luase fix bucata pe care voia să mi-o arate, o luase în altă parte să-i arate altcuiva magia aia. Și deci nu știa să facă nicio magie din ce era acolo, dar știa așa cât de cât una din ce ar putea să facă cu una din ele. Și începe și mi-o arată și eu n-am înțeles exact, nici n-am fost atent, nici nu, ceva s-a întâmplat că n-am înțeles exact ce voia să-mi arate. Și moment în care puteți să tăceți, nu e niciun fel de problemă. Moment în care, și aici m-a distrus, nu știu de ce m-a distrus atât de tare, dar felul în care a zis-o, părerea de rău, nici nu știu să zic, că mi-a zis că da, mă, dar nici n-au, un fel de că nici n-au pus baghetă, că nici n-are baghetă. Că asta, după ce i-am zis că n-am înțeles, dar nici nu e o baghetă în cutie. Că asta era problema, știi, motivul pentru care... Păi aia face magia. Da. Și dracu, da? Și Mamă, ce... efectiv, dar nu știu de ce m-a distrus pe mine, că eu râdeam ca prostul, dar cred că felul în care a zis-o, da. Asta m-a omorât pe mine. Asta a găsit el ca scuză, așa. Da. Da, păi na. Foarte frumos. Da. Am avut un coleg la facultate care și-a luat un set de ăsta de magie, probabil un pic mai avansat, nu chiar de copii. Și avea una care ne rupea creierii. N-am înțeles-o, până nu ne arăta cum să face, efectiv n-am înțeles-o. Lua o sticlă cu apă și turna apă în pumn. După care făcea așa. Turna apă în pumn și după aia o îndesa acolo. Eu știu deja cum să face. Da, pentru aia care nu știu. O îndesa acolo apa, vezi, Doamne, și după aia nu mai era apa. Făcea așa cu mâinile și nu era apa, unde morți ei apa. Da. Și mult ne-a luat, am tras de el să ne convingă să ne arate și avea un deget fals pe care îl ținea aici înăuntru și când făcea așa, îl lua pe degetul mare. Asta e că îndesa și îndesa cu toate degetele. Cu toate degetele, da. Asta era chestia un pic ciudată, într-adevăr, da. Dar nu sare în ochi. Nu sare, că când ne arăta cu degetul mare tot timpul înspre direcția noastră, știi, din față îl vedeam, nu-l dădeam cea dintr-o parte să vezi că e un pic off. Da, că îți arată în așa fel încât să nu pară ciudat. Da, era, mind-bending. Și când stai, că asta e, it's not that complicated. Da. Sunt curios de cum s-a inventat magia. Care a fost primul care... Care a fost primul truc magic? Probabil Isus, când a născut din morți. Sigur. Și unul real? Bine, de fapt, dar cred că a fost înainte de asta. Primul truc de magie înainte de Isus? Da. Dacă gândește-te că civilizații au existat cu mult înainte, adică avem... Ce n-a început lumea din anul 0? Ba da. Așa. E let me break it to you. Da. Uite, așa. Egiptenii, de exemplu, par genul de civilizație care au inventat magia. Zici tu, egiptenii? Parcă nu-mi dă așa, parcă erau serioși, aveau treabă cu piramide, cu... Da, aveau și mulți din ăștia, aveau mulți zei, aveau mulți... Da. În puterea zeilor. Și acolo, prin deșert, ce dracu să faci magie? Uite, apa nu e apa. Asta. Da.
nu știu care a fost primul care a făcut și sau primul care a zis, bă, e o pâine de mâncat aici. Da. Ia. A fost un accident probabil, nu? Ce? A fi fost un accident ceva. Sau a venit de la vrăjitorie, de la, I don't know. În mod sigur că toate lucrurile, mi se pare că orice lucru pe care aproape orice lucru pe care îl inventezi apare dintr-un accident. Și din mintea ta care percepe acel accident ca fiind mai mult decât un accident. Da. Își dă seama că e, you know what, e ca atunci când, că uite, una din modalitățile pe care poți să scrii glume cu din asta, cu jocuri de cuvinte, ți se întâmplă la un moment dat să pociști un cuvânt și imediat cum l-ai pocit, pentru mine cel puțin asta e, imediat cum l-am pocit mintea mea să fie, it sounds funny, this could be a joke. Da. Tot dintr-o greșeală, da. Da. Și același lucru e... Uite, de exemplu, Arthur C. Clarke zicea că o tehnologie suficient de avansată e de nedistins de magie pentru niște oameni normali. Da. Adică dacă ar veni niște extraterestri care ar face niște e teleportări și chestii, da, zici că e magie. Nu mai suntem noi că asta mi se pare, că nu mai trăim noi într-o lume în care mintea noastră să nu perceapă că e tehnologie. Da. Că acum deja știm și noi, știm și noi, domne, că am mai învățat dreaptă, și noi, că nu... Uite-te și tu, da. e... tehnologie. Eu știu sigur că în telefonul ăla sunt mulți oameni care acționează, da. că asta e de fapt. Cum e și la frigider, cu lumina, știi? Că, da, când deschizi ușa, se aprinde lumina la frigider. E un băiat care... E unul mic acolo care, și se ascunde, da. Da, care aprinde o lumânare. Nu? Da. Sau pornește un... La tine cred cum că înainte era cu... Eu acum am fără lumânare. Ai de asta cu... Da. Bine ați venit la ora de copilisme cu cu doi castraveți murați. Da. Da, interesant. O să mă uit pe internet să văd ce zice internetul despre magie. Da, și eu sunt curios. Abia aștept să povestești. Ce să povestesc? După ce cauți tu. Ce caut eu acum? Nu acum, mă, când doi căuta, când doi mai căuta, da. Te mai întrebi. Pe tu la internet? Nu? Nu, dar tu faci un rezumat mult mai bun. De fapt, cred că e cineva care face un rezumat și mai bun ca tine. Larisa, da. Eu uit detalii importante când fac. Da. I don't have a Larisa at home, so I use Chuck. Da. Păi, de obicei Larisa folosește pe Chuck, îmi face un rezumat mie și eu fac un rezumat de acolo. Okay. Care tot e mai bine decât să fac eu un rezumat direct. Asta. Nice. Da. Asta cu magia și mai vreau să zic ceva legat de magie. Da, că noi chiar dacă știm că nu există magie, cred, tot e o parte din creierul nostru care vrea să fie păcălită și vrea să creadă cumva, știi? Cum e cu Moș Crăciun sau cum e cu... Adică, știu că mi-aduc aminte la taică-miu, de exemplu, când mă uitam, eram mai mici și ne uitam la tot show-uri de magie, nu mai știu cine era, David Copperfield sau nu știu cine pula mea mai făcea. Și taică-miu mai avea reacții de astea, de cum o facem mă pe asta? Că n-are cum, știi? N-are cum, deci rezultă, e ceva magie acolo, niște black magic, niște ceva. Cu siguranță nu gândea asta, că știe și el că nu e. Nu e problemă. Da, nu e problemă. Nu e problemă, puteți să te... Credeam că de asta v-ați oprit. Da, ia. Da, asta vă făcea semn, dar puteți să treceți, nu e problemă. Zi frumoasă. Da. Și da, e ceva acolo care o mică parte din tine ar vrea ca chestia aia chiar să fie magie, să fie ceva de neexplicat. Nu ți se întâmplă... Now this is... Intrăm pe domeniul... Intrăm în mintea mea. Being... Ok, mă pregătesc. Andrei Negoiță. Un fel de John Malkovich, dar... Ce film dubios, Doamne!
Malcovici. Așa. Nu ți s-a întâmplat, sau nu, dar nu cu asta. Eu de că la fel, din dorința de a fi ceva real, ceva magic real. Eu de exemplu am chestia asta de îmi doresc sau mi-aș dori mai mult decât cred, dar o mai încerc din când în când să cred că există telechinezie. Aia în care poți să miști lucrurile cu puterea minții. Mai visez că fac asta și zic, uite mă, deci așa se face. Bun. Da. Și ce mai fac din când în când? Da, pot să înțeleg. Este că din când în când dar așa, nu e ca și cum îmi propun. Mai aduc aminte de dorința mea ca telechinezia să existe. Toate că eu cred. Și mă uit așa la un lucru în casă și întind mâna și încerc să-l aduc la mine. Și nu vine niciodată. Măcar să fac așa un pic. Să se miște, sunt atent. Nimic. Da. Din când în când mai încerc. Că cine știe, da. Am făcut și asta când eram mic, da. Poți să spui că sunt nebun? Da. Da. Dar, hei, este genul de nebunie care nu face rău nimănui. Da. Dacă ar fi să aleg o nebunie pe care să o dau... Asta, da. E mai încercă din când în când să vină obiectele spre către tine. Dar asta e că nu cred cu adevărat că, da, eu îmi doresc, mi-aș dori să funcționeze. Cred că e un 0,001% în tine, tot așa, care totuși crede că ar putea, la un moment dat, prin cine știe ce eveniment cosmic, coincidență de asta, să se întâmple ceva. Da, uite, poți să faci un experiment, să faci un copil, te duci undeva să-l dresezi, să-ți aducă lucruri, tu să stai cu mâna întinsă și el să-ți aducă, știi, când și încep să tremuri atunci. Ceva de genul, da. Îl convingi că are superputeri, știi? Okay. De mic, adică dintotdeauna îl convingi, de exemplu, că poate să zboare sau ceva de genul ăsta și arăți că în lume, în general, oamenii pot să facă chestia asta de la vârsta de 7 ani, de exemplu. Și vezi dacă puterea convingerii, dacă creierul lui poate să-l convingă că zboară. Și la 7 ani îi dai drumul de pe geam, știi? Vezi? La mulți ani! Da. Nu știu dacă e etic, dar... Da. Bă, nu, dar e o lecție bună aia pe care o învață. Da. Nu știu dacă mai apucă să mă mai aplice și a doua oară. Și dacă merge. Corect. Te-am învățat cu aia să zbori. Acum învață-mă și tu pe mine. Da. Da. De când suntem aici, am așa o senzație ciudată și spun imediat. Că marea majoritatea oamenilor sunt învățați să treacă, când merg pe trotuar, să treacă fix pe marginea trotuarului. Și toți trec pe lângă telefon și îmi dau senzația că o să-mi ia telefonul. Că de fiecare dată când trec, ai văzut că mă întorc să mă uit. Că dacă e să pună mâna pe el, într-o secundă să intru în alergare mode. Da. Că ăla, ai văzut că la un moment dat a trecut, nu știu dacă ai observat, a trecut unul și s-a oprit la 2 pași aici lângă. S-a oprit fix ca unul care e... Stai cu că... Telefon gratis. Ăsta da, ia uite. Nu credea, ia uite ce am găsit. Știi? Trebuie să-l ia cu tot cu trepied. N-are cum să-l ia așa. Da, dar asta nu înseamnă că nu poți să-l ia. Da, dar nu știu ce viteză ai tu, dar eu sunt foarte rapid, așa că... A, da? Da. Ia. Gata. Tu, mă? M-am întors. Fost până la scările alea și înapoi. Mi-am dat seama că acest tumă poate să fie varianta a acestui podcast de That's What She Said. Un fel de, nu chiar, știi, dar e running joke cu tumă. Da. Păi na, așa s-a numit ultimul episod, e... Da. Este un lucru bun. Da.
Ai vrea Da. să... Da, zi. Dacă ai dat, nu înseamnă că terminăm aici podcastul, dar aș da și eu dacă ai dat tu, că mai schimbăm, we change it up, man. Suntem nebuni, we keep you guessing, motherfuckers. Da. You never know what you're gonna get. This podcast is like a box of chocolates. Îți rămâne pe dinți. Asta e, you have an aftertaste. Nu e așa un gust de Da. castraveți murați. Așa, ai da un? Aș face și eu recomandarea. Recomandarea, da. De-aia zic că nu înseamnă neapărat că terminăm aici, dar... Nu, mai avem joculețul de... Da. Absolutely. Recomandarea mea de săptămâna asta este, am văzut la un moment dat, l-am văzut pe unul pe social media, mai exact pe TikTok, de unde mi-au eu știrile. Mhm. Că de-aia adică să explică de ce l-am mutat pe Georgescu. Și l-am văzut pe unul care zicea de un serial care se numește High Maintenance, Așa. care sună ca un serial care e despre iarbă, dar nu este. Este un serial, un procedural despre un fel de CSI din ăsta cu Mhm. crime, rezolvat crime. Nice. E o tipă care are IQ de 160, care ea e femeie de servici, că având IQ de 160 e și din aia de dificilă, că știe, e deșteaptă și de aia nu reușește să țină un... Da, acum reușește, că aici e bine. Pare că nu mi-a plăcut, dar... Da. Eu așa-l descriu, că pare că nu mi-a plăcut așa cam deloc, dar să știi că, nu e un serial perfect. Are și plot hole-uri, are și... Da, premiza e un plot hole, dar așa. Da, e fun, e cu tipa care joacă în It's Always Sunny in Philadelphia. Nu am văzut It's Always Sunny in Philadelphia. Am văzut câteva episoade și e interesant. Am auzit că e funny. Da. E funny when it's sunny. Where? In Philadelphia. Așa. Și mi-a plăcut așa, e a feel good series. Din nou, nu e perfect, nu e un serial perfect. E un serial care mai are și probleme, dar sunt niște momente mișto, interesante, când descoperă, când îmi place. Hai, recomand. Ok, High Maintenance. Da, îl găsiți pe Disney Plus sau... Na. Da, știți voi. Dacă nu știți voi, nu știu ce mai căutați pe internet. Da. Să vi se ia internet. Bun. Apropo de filme, Așa. avem un joculeț, puteți să-l încercați și voi cu noi în același timp și vedeți câte nimeriți. Da. Cu citate. Eu dau un citat din film, el trebuie să ghicească filmul și viceversa. Da. Acum, noi am zis că facem câte 3 de fiecare, eu nu m-am putut hotărî la ăla cel mai greu și am pus 2. Ok. Facem câte... Și Da. eu am mai multe. Ok. Așa, încep eu? Da. Bine, primul citat este simpluț, cred eu, dar mi-a fost greu să-mi dau seama ce e simplu și ce nu, pentru că nu știu exact cât de hardcore ești pe anumite filme sau seriale sau na. Da, Și filme și seriale, apropo. Da. Da, e destul de subiectivă treaba, mi-am dat seama. Da. Dar we will see. We will see. Așa. Primul citat. Ia. Lieutenant Dan. Este ăsta, Forrest Gump. Da. Dau și eu pe primul. Bine. Nobody puts baby in the corner. Nobody puts baby in the corner. Are dacă, în fine, zi. E destul de, sunt și multe glume cu
Nobody puts baby in the corner. Aveam două aici la cel mai ușor. Era ăsta și încă unul. Cred că celălalt l-ai fi ghicit mai ușor. Ok, poți să dai un indiciu la asta? S-ar putea să fie foarte prost la jocul ăsta, deși am văzut multe filme. Deci, indiciu pentru acest Nobody puts baby in the corner este... What the fuck? Stai că acum fie că îi fac mai bine. Ia. Să uită lumea. Nu? Nu știu. Încă un indiciu, hai să vedem. Ăsta, deci ce am făcut eu mai devreme, e dans. Am dedus. A, da? Da. Ok. Și dacă, de exemplu, este... Dacă aș dansa în noroi, Dracu, n-am văzut eu filmul. Ce... l-ai văzut sigur. N-ai cum, că ești homosexual. Dans în noroi. Dacă, de exemplu, când dansezi la șciv, ce fel de dans e ăla? Sexual. Bun. Când ieși și te tăvălești în praf, ești Prost? și asta. E ăla cu John Travolta cumva? Nu. Cum ești tu? Acum jucăm Activity. Când dansezi în praf? Deci cred că urlă lumea la... Probabil, da. Este efectiv, este du-te, pula mea! Du-te! Ce ești că dacă dai cu mizerie pe tine, ce ești? Ești murdar. Dirty Dancing? Așa. Da, nu știu dacă... Nobody puts baby in the corner. Nu cred că am văzut acest N-ai văzut Dirty Dancing? film, da. Adică știu de el, dar... Deci filmul ăsta, ești gay dacă te uiți la el, ești și mai gay dacă nu l-ai văzut niciodată. Ești gay ascuns rău, Da, ca să... că atât de rău să nu... Da. Asta e... Care era celălalt? Hai să vedem că nu Hai mă că- aștept. Bă, jur că nu mă așteptam să nu știi pe ăsta. Era You're gonna need a bigger boat. Ah, ce cunoscută mie. Asta l-am văzut. You're gonna need a bigger boat. Și acum nu e I'm not losing my mind. Da, știu, înțeleg că e personajul. Personajul principal nu e un om. Și eu am propus jocul ăsta. Da. Ar putea să fie ales mai bine merge. E posibil să ăsta să fi fost la mediu. Puteți să treceți pe în față, nu-i problemă. Ah. Nu știu, zi-mi. Jaws. L-am văzut acum 1.000.000 de ani. Dracu mai știe Jaws. Mamă, te-ai dus pe clasice. Pe Că m-am acum gândit. 50 de ani. Da, Da. nu, e bine. Bine, E hai. bine, e vina mea că nu știu. Așa. Mediu. Have you met many stonemasons, my lord? Game of Thrones. Da. Ok. Când vorbește Zi cine, că nu. Aria cu ăsta Charles Dance, cum îl cheamă. De la Lannisters, Ok. bătrânul. Hai să-ți dau și eu unul mediu. Spre ușor. Nu zice spre ușor. Zici tu că e foarte greu ca să par. If you ever call me sister again, I'll have you strangled in your sleep. Sau, dăm voie. If you ever call me sister again, I'll have you strangled in your sleep.
Suna ceva de Guy Ritchie. Never call me sister again. Mamă, Mi se pare atât de amuzant că tu ai vrut să te jucăm ăsta. Și nimic. Și urmează ăla greu după aia. Dacă it's been so easy până aici. E un motiv pentru care am ales să zic ăsta. Da, și ăsta îmi sună cunoscut. Ți l-am zis imediat după... După Jaws? Nu, după ce ai zis tu. După Game of Thrones. If you ever call me sister again, I'll have you strangled in your sleep. Ah, Game of Thrones? Cersei sau cine? Da. Da, da. Ok. Bun, bun. Hai că am luat jumătate de punct acolo. Hai. Așa, aici am două. Yeah. Încep cu ăla care cred că e un pic mai ușor. If I had a tumor, I'd name it Marla. If I had a tumor, Tumor. Ah. Tumor. I'll call it Marla. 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 Inside Out? Nu. Vrei un indiciu? Dăm. Ce indiciu să-ți dau? Pot să zic de cine e spus? De ce actor? S-ar Ce putea să indici? fie... Îmi dai ce indiciu consideri tu că ar trebui să-mi dai. Ok, hai că zic actorul. Este Edward Norton. E... 25th Hour? Nu? Ăla în care e el handicapat? Nu. Hai că le iau la rând. Ăla când e el detectiv? Nu. Și ca să nu mai zici ăla când, îi știi numele filmului. Știu! Este Fight Club. Da. Mi s-a părut foarte amuzantă replica asta. Da, da, da. Nice. Așa. E greu. E greu. Asta e greu. Hai că poate mă nimerești pe filmul potrivit, cine știe, sau Hai să serialul vedem. potrivit. Film sau serial vrei? Hai dăm film. Bine. I feel the need for speed. Nu, you're gonna... nu. Da. I feel the need for speed. Atât? Da. I feel the need for speed. Am să presupun că nu e un Fast and Furious. Nu, tocmai asta e, că te duce în direcția de... Pare că e... Da, dar probabil că e ceva mai serios. Îți dau un indiciu, avioane. Ok. Aviator? No. Avioane. I feel the need. Top Gun? Ăla e, tati. Ok. I'll take it. Da. Din nou, a trecut ceva timp de când l-am văzut, dar da. Nici eu. Imaginează-ți că... Nici eu nu cred că aș fi știut. Ai căutat obscure. But nobody puts baby in the corner. Bă, da, chiar nu cred că am văzut filmul. Sau dacă l-am văzut, eram gen până în 10 ani sau ceva de genul ăsta. Ok. Așa. Așa, ăla mai greu. This is all wrong. I don't know what it is, but when I kiss you, it's like I'm kissing my brother. Îmi sună foarte cunoscut. When Harry Met Sally? Nu. Um, Când vrei indiciu, îți dau. da. Este un
e prima parte dintr-o trilogie. Lord of the Rings? Nu. Mai zi o dată replica. It's all wrong. Star Wars! Nu. It's all wrong. I don't know what it is, but when I kiss you, it's like I'm kissing my brother. Matrix. Nu. Acțiunea se petrece într-o mașină. Într-o mașină? Și ea îi zice lui asta. Și e trilogie? Da. Și asta e prima parte. Spârc 1? Ce indiciu să-ți mai dau? Mi se pare amuzant un titlu de film să-i zici Spârc 1. Cum îi zicem? Pula mea. Spârc. Da. Alt indiciu ar fi e ceva aici, ceva legat de timp. Back to the Future? Da. Când e el cu maică-sa în mașină și îl pupă maică-sa. Da. Ok. Îți dau ultimul? Da. Ăla din serial, să înțeleg. Da. He wanted to stop and chat with me, and I don't know him well enough for a stop and a chat. Acum e posibil să nu fi văzut acest serial. No, he wanted to stop and chat with me, and I don't know him well enough for a stop and a chat. Indiciul pe care ți-l dau și cred că te prinzi sigur este Think Seinfeld. Extras. Think Seinfeld. Da. He wanted to chat with me. But I don't Gândește-te know la genul enough. ăsta de personaj. Ok. Curb Your Enthusiasm. Ok, am văzut parte din el, nu l-am văzut pe tot, nu știu. Ok. L-ai văzut pe tot? Și asta e mai pe la început? Nu știu. Nu știi citatul? L-ai luat așa random? M-am gândit că aici m-am gândit la ceva pe care O să le prea știu pe alelalte și măcar să mă pe duc care aici. putea să-l știi tu. În afară, ok. deci e... Am înțeles ce ai vrut să faci, da. Când eu nu sunt genul care mi-aduc aminte replici din film, adică le știu câteva. Nobody puts baby in the corner, pe aia l-am scris de la mine. You're gonna need a bigger boat, îl știu, dar ar trebui să-l caut. Adică cumva mi l-am adus aminte citindu-l. Aha. La Curb, la fel, asta m-am uitat. Dar l-am ales tocmai în ideea în care ar putea fi, e un pic mai greu, dar ar putea fi ceva pe care să-l fi văzut tu. Da. Eu le-am știut pe toate, la Lieutenant Dan a trebuit să caut, să văd. Nu, știam replica din Back to the Future, dar a trebuit să o caut să văd exact cum e, ca să fiu sigur. Ce? Nu, nimic, era un porumbel care părea că ne atacă. Și vrei să-l muși de cap? Da. Eu cred. Da. Interesant. Am făcut mult mai prost decât mă așteptam. Te așteptai să fie smooth. Măcar să-l știu pe ăla simplu mă așteptam. Suntem bine. Da. Vedem, poate mai facem. Ar mai facem. We will definitely do this. Da. Că mai schimbăm jocurile. Da, așa este. Următorul facem pe ăla de ți l-am zis eu. Așa facem. Nu e... Ca să vedeți, uitați-vă la următorul episod. Da, mai avem încă unul, e top. Da. Gun. Încă am uitat complet de Rick and Morty, dar mă uit data viitoare și terminăm cu Rick and Morty și după aia începem și alt serial. Vrei să începem să vorbim despre Insula Iubirii de la următorul? Bă, am putea, cred că ar fi fun.
Eu nu m-am uitat niciodată până acum. Nu te-ai uitat? Nu. It's Tot going auzit to că be... este entertaining, da. Bă, tocmai asta e. We're popping a cherry. Este... Da. You're seeing it for the first time. Da. Da. Culmea, fratele meu mi-a spus să mă uit. Ceea ce nu mă așteptam. Da. Adevărul e că nu e ceva pe care... A zis dar a zis că e foarte bine făcut. Adică sunt aleși oamenii mișto și ăștia din spate de la producție sunt... știu foarte bine ce să facă, cum să ducă povestea, cum să împingă pe ăștia. Da. Și e făcut, din punctul ăsta de vedere, e făcut foarte bine. Mi se pare că e ca atunci când te duci la casino. Dacă te aștepți, casa câștigă tot timpul. Și sunt foarte puține cazuri în care câștigă... Că nu e, bine, nu e vorba de câștigat aici, că nu să câștigă nimic, dar e în ideea aia de ca la casino. Cred că au fost o singură dată unii pe care i-au trimis acasă pe la jumătatea emisiunii și nu în ideea în care au făcut ceva greșit. Țin minte că le-au zis, bă, efectiv, n-aveți ce să testați. Adică sunteți super bine. Da, trebuie să fie oameni care sunt așa între, că altfel e... Pentru noi e clar și nu vă zicem cu răutate, vă mulțumim foarte mult că ați participat, o din asta, știi? Aha. Da. Nu mai țin minte în ce sezon, dar știu că au fost într-un sezon. Da. Altfel, sezonul ăsta mă aștept la niște momente interesante. Dar când începe? A început. A început? A apărut primul episod? Au avut primele 2 episoade. Ok. Și bine. Astăzi, nu știu dacă, în mod normal am văzut că e luni, marți, miercuri sunt episoade. Doar că o să fie un pic dificil. Cât durează? Durează și mult, nu? Durează mult. Un episod începe la 8:30 și se termină la 12:30. Jesus, fuck. Bine, cu pauze, cu de-astea. Pauze, cu din astea. Ce poți să faci în schimb este să-l vezi... Să-l văd după aia făcut, editat. Da, să-l vezi pauză, online, ori pe Antena Play, unde îl găsești legal, ori îl găsești. Ok. Bine. Și cât are editat? 2 ore 45. Zi 2 ore jumate. Că mai schipuiești. Câte 3 episoade pe săptămână? Da. Dar imaginează-ți că nu se repetă, știi? Da, știu. Un pic challenging să văd dacă reușesc. Asta zic, că poate mai din când în când mai vorbim așa. Da, poate nu chiar pe fiecare episod în detaliu, dar da. Bine. Dar trebuie să terminăm. Da, să terminăm cu mizeria alaltă. Da. Nu? La final nu? Asta e, da, îți faci sunetul la final. Da. Oameni buni? Asta fuse. Și se duse. Ne vedem data viitoare, cine știe în ce locație. Da. Cine știe? Cine mai știe? Că suntem nebuni, bă. Crazy loco. Asta, eu când mă gândesc la 2 castraveți murați, știi la ce mă gândesc? E frică să întreb. Întreabă-mă. La ce te gândești când te gândești la 2 castraveți murați? Get Swifty. Get Swifty. Get Swifty. Fă elicopter! Cum ar fi să fi văzut cineva gestul, știi? Doar asta e, că tu nu trebuie să dai pantaloni, doar să fi văzut gestul și să sune la poliție. Sunt 2 băieți care tocmai și-au dat pantalonii jos. Și de culoarea pielii, și da. Și a arătat curul. Veniți repede. M-au asaltat cu... 1, 2, 3, 4. Pălăria și căcat. Frumos. Arată-mă la cameră. 1, 2, 3, 4. S-a schimbat pe 5. Fix atunci? În curs să mă lingi. Am pentru orice cifră, ești nebun? Zi o cifră. 8. Să mă te fut în gură. Bă, o iau.